Am revenit și în această seară discutăm alături de Bogdan Vlăduț Brânză, preot la Capela Universității George Enescu din Iași, despre ceea ce înseamnă Crăciunul, data de 25 decembrie, nașterea Domnului. Bună seara și bine ați venit! Bună seara și bine v-am găsit! Este o seară atât de frumoasă și atât de deosebită, dat fiind faptul că o să purtăm această discuție, care eu deja personal simt cum ne învăluie așa într-o atmosferă boemă și una de pace și de liniște. Nașterea Domnului, o sărbătoare atât de frumoasă și atât de importantă pentru toți creștinii ortodoxi. Haideți să vedem un pic, să aflăm despre istoria acestei zile în primă instanță. Sărbătoarea nașterii Domnului, așa cum și dumneavoastră ați menționat, este una dintre cele mai importante sărbători ale creștinătății, alături de sărbătoarea Învierii. Cele două sărbători merg oarecum împreună, pentru că prima, și anume sărbătoarea Crăciunului, este baza celei de a doua, pentru că prima ne vorbește despre, sau ne aduce în atenție, întruparea Domnului, întruparea Logosului Divin, a Cuvântului lui Dumnezeu, care se face trup, se face asemenea nouă, primește trup din Sfânta Fecioară Maria, iar cea de-a doua ne dă sens credinței noastre, pentru că, așa cum spune Sfântul Apostol Pavel, dacă Hristos n-a murit și a înviat, zadarnică este credința noastră și zadarnică este și propovăduirea noastră. Așadar, și Crăciunul și Învierea merg împreună și, așa cum simțim fiorul sărbătorii de Paște, la fel și sărbătoarea Crăciunului este un prilej de bucurie, de tihnă, de comuniune, de dragoste unii pentru alții și, sigur, specificul sărbătorii, așa cum toată lumea, aș spune, poate, din păcate, pune accentul doar pe aceste daruri care se oferă. Însă Crăciunul este mai mult decât darul pe care îl oferim, este mai mult decât darul pe care îl primim, este mai mult decât alergătura aceasta, goana după bunuri, mese îmbelșugate și așa mai departe. Sigur că ele toate sunt importante. De ce sunt importante? Pentru că ne oferă o parte din bucuria lui Hristos, bucuria comuniunii și bucuria credinței în Dumnezeu. Dar așa cum ați spus și dumneavoastră foarte bine punctat, aparte de toate aceste lucruri, Crăciunul sau nașterea Domnului înseamnă în primul rând post și rugăciune, pentru că sunt câteva acțiuni premergătoare acestor zile frumoase. Data de 25-26 avem prima zi de Crăciun, a doua zi de Crăciun. Și într-adevăr, cred că ceea ce se întâmplă din punct de vedere social, aceste cadouri care sunt binevenite, în care reușim cumva să facem mai multe fapte bune decât facem în cursul anului sau poate să le scoatem mai mult în evidență decât poate apucăm în timpul anului, sunt niște anexe a ceea ce înseamnă nașterea Domnului, sau cel puțin așa ar trebui să fie din punctul meu de vedere. Mie mi-este foarte drag să ascult și să-mi reamintesc mie personal și să povestesc celor de lângă mine nașterea Domnului ca și poveste, acele imagini pe care le vedem pictate poate în biserici sau în locașuri sfânte, cu iesle, cu Fecioara Maria care dă naștere, și aș vrea să aud și de la dumneavoastră în această seară, să reamintim. Textul care se va citi în ziua de luni a praznicului anul acesta, dedicat nașterii Domnului, este de la Sfântul Apostol și Evanghelist Luca. Și Sfântul Evanghelist Luca relatează foarte frumos cum a avut loc nașterea Domnului. Și chiar textul începe, iar nașterea Domnului așa a fost, că s-a întrupat Fiul lui Dumnezeu în Fecioara Maria, că s-a născut într-o iesle, în Betleem, că magii au venit și au adus daruri și tot acest tablou frumos pe care îl creează printr-o maestrie a cuvântului foarte frumos Sfântul Evanghelist Luca. Ceea ce dumneavoastră a spus frumos, că ne creează un tablou, o poveste. Ei bine, nașterea Domnului nu este doar un eveniment despre care ne aducem aminte. Nu este doar un eveniment, o sărbătoare de comemorare. Nu este un praznic care a avut loc atunci, ci este un praznic, un moment care are loc acum, astăzi. Și foarte frumos această imagine a lui astăzi o surprind colindele. Astăzi s-a născut Hristos.
astăzi Fecioara naște. Așa, când, așa se cântă într-o par din cântarea în condacul care se, de la slujba utrenii nașterii Domnului, Fecioara astăzi naște pe cel mai presus de ființă. Deci acest astăzi nu este doar o modalitate prin care facem trecutul prezent, ci este o exprimare a credinței că, într-adevăr, în această zi, Hristos din nou se întrupează. Iar liturgia la care participăm este, pe lângă, așa cum am spus într-un început, o aducere aminte a cinei cele de taină, pentru că în centrul liturgiei este Sfânta Euharistie, împărtășania, dar este o aducere aminte și o actualizare, o realitate a nașterii lui Hristos. Pentru că înainte de a începe Sfânta Liturghie, preotul pregătește sfintele daruri care vor fi simțite într-un loc numit proscomidiar. Iar acest loc simbolizează tocmai peștera în care Domnul Hristos a născut. Practic, preotul pregătește trupul, așează trupul Mântuitorului în peșteră și în mod tainic îl poartă în vohodul mare spre a fi sfințite și puse pe Sfânta Masă când devin trupul și sângele Mântuitorului. Deci liturgia din ziua praznicului și fiecare liturgie aduce aminte de nașterea Domnului și de învierea Lui. Și o particularitate a slujbei de anul acesta este că se va săvârși Sfânta Liturghie a Sfântului Vasile cel Mare. Ceea ce înseamnă că la momentul epiclezei vor fi citite niște rugăciuni mai ample pe care Sfântul Vasile cel Mare le-a alcătuit. Ați spus în acest an, să deducem faptul că de la an la an, la Sfânta Liturghie, se citesc alte... Rânduiala este aceeași, doar că... Singura modificare, să spunem așa, este dată de faptul că sărbătoarea Crăciunului este o sărbătoare cu dată fixă, ceea ce înseamnă că ziua de 25 va cădea în fiecare an într-o altă zi a săptămânii. Și pentru că se întâmplă aceasta, există o rânduială ca în ajunul sărbătorii nașterii Domnului să se săvârșească Sfânta Liturghie a Sfântului Vasile cel Mare. Dar pentru că anul acesta ajunul cade într-o zi de duminică, nu se va săvârși Sfânta Liturghie într-o zi de duminică a Sfântului Vasile cel Mare, ci va fi săvârșită în însăși ziua praznicului. Iar duminică va fi Sfânta Liturghie a Sfântului Ioan Gură de Aur, cea care în mod normal se săvârșește în timpul anului liturgic. Doresc să vă întreb, de ce este atât de important să avem postul Crăciunului? Să ne spovedim, să ne împărtășim și să avem grijă la sufletul nostru, să avem grijă la cei din jurul nostru, să fim atenți la ceea ce scoatem mai mult pe gură decât ceea ce îmbucăm. Postul este o perioadă de pregătire și noi avem nevoie întotdeauna să ne pregătim pentru o întâlnire cu cineva pe care îl iubim. Așa cum și eu și dumneavoastră vă pregătiți pentru o emisiune, pentru o întâlnire cu cineva, fie prin haină, fie prin, eu știu, printr-o dispoziție a sufletului, așa și întâlnirea cu acest moment unic, pentru că nașterea Domnului în istorie este taina cea din veac ascunsă și de îngeri neștiută. Taina pe care Dumnezeu a rânduit-o din veac, dar pe care nimeni nu a știut-o, doar El la vremea rânduită a adus-o spre împlinire. Și atunci acest moment unic și irepetabil trebuie pregătit așa cum se cuvine. Iar cele 40 de zile de post dinaintea nașterii Domnului reprezintă această perioadă de pregătire. Postul, sigur că are o contribuție și pentru suflet și pentru trup. Ușurează și trupul, ușurează și sufletul. Îl face să renunțe la ceea ce poate uneori îl apasă, îi cade greu. Da, mâncarea de dulce este uneori mai grea decât mâncarea de post. Trupul îngreunat, trupul care este plin, întotdeauna, să zicem, că e mai ușor de ispitit. Aș vrea totodată să ne spuneți care sunt rugăciunile specifice din ceea ce înseamnă nașterea Domnului. Dacă avem creștini ortodoxi care poate dețin acasă diferite cărți de rugăciuni sau care merg în biserică, ori poate participă la anumite slujbe, avem rugăciuni specifice pentru această sărbătoare sau cântări chiar religioase care nu pot fi omise nici de cum?
Sigur, colindele sunt cele care au locul central în această sărbătoare și ele încep a fi cântate odată cu sau după sărbătoarea intrării Maicii Domnului în biserică, începând cu 21 noiembrie, la înrânduiala bisericească sunt prevăzute catavasile nașterii. Și aceste catavasii ale nașterii sunt un fel de colinde rânduite de biserică, la care se adaugă și colindele pe care le știm cu toții, unele dintre ele cu un conținut mai puțin creștin, dar cele mai multe și tradiționale, care ne aparțin nouă, au un centru pe Hristos. Sigur că am putea așa să, ca o rânduială specială, există acatistul nașterii Mântuitorului. Dar aceasta ține mai mult de partea personală a rugăciunii. Nu există în rânduiala de la sărbătoarea nașterii Domnului o rugăciune așa cum avem la Paște, spre exemplu, când se sfințesc darurile care sunt aduse de credincios sau Paștile. Acum este un prilej de bucurie manifestat mai degrabă prin aceste colinde care se cântă de către colindători încete, în comuniune, venind toți să nască, să vestească nașterea Domnului. Și aceste colinde cu frumusețea lor ne bucură pe toți și sigur că ele sunt specifice acestei perioade până la sărbătoarea botezului Domnului. Dar cred că le putem asculta oricând avem nevoie să ne mai bucurăm sufletul, pentru că vorbeam mai înainte despre post. Postul nașterii Domnului este un post ușor, un post în care sunt multe dezlegări la pește, la icre și așa mai departe. Este mai ușor de ținut față de postul învierii Domnului, care este, sau postul Paștelor, care este un post mai aspru. De aceea și, să spunem, această perioadă este o perioadă ușoară, frumoasă, pe care o poate parcurge orice creștin își dorește să se pregătească puțin și altfel decât pregătirile acestea materiale. Da? Aș vrea să mai punctăm ideea de prima zi de Crăciun, a doua zi de Crăciun, când cunoaștem că și atunci se săvârșesc slujbe în prima parte a zilei. Curiozitatea mea este dacă aceste zile, din punct de vedere creștin ortodox, s-au sărbătorit în biserici de la nașterea Domnului până în prezent. Ori, de ce prima zi și a doua zi de Crăciun, în continuare ca fiind sărbători religioase? De ce nu rămânem doar la data de 25 decembrie, nașterea Domnului? Există în tradiția sau în rânduiala bisericii ortodoxe ca după un praznic împărătesc sau un praznic mai important să fie rânduit un sobor al praznicului sau o continuare a praznicului. Și atunci ziua a doua sau a doua zi de Crăciun este dedicată Maicii Domnului. Dacă vă veți uita în calendar, veți vedea acolo scris soborul Maicii Domnului, a doua zi de Crăciun. Dacă ne referim strict la ziua de 25 ca dată de sărbătorire a Crăciunului, aici lucrurile au variat de-a lungul timpului. Poate mă veți întreba, să anticipez o întrebare, de ce avem sau unii sărbătorim pe 25, iar alții pe 7 ianuarie, da. Asta pentru că sunt folosite două instrumente diferite de lucru. Unul este calendarul iulian, neîndreptat, și unul este calendarul gregorian. Așa. De aici provine această diferență. Pentru că nu toate bisericile ortodoxe folosesc același calendar. Cel de-al doilea iulian este cu 13 zile în urma celui gregorian și atunci avem această diferență între unii creștini ortodoxi de rit nou și unii care sunt de rit vechi. Dar în centru, cum vă spuneam și că a rămas ca dată de ca sărbătoare care unește pe toți, sărbătoarea învierii, pentru că aceasta se calculează indiferent de calendarul pe care este utilizat, la fel. Ori sărbătoarea Crăciunului
suferă această modificare păstrând data pe care țara respectivă sau biserica și-a asumat-o, să zicem, ca zi, ca un calendar de lucru. Aș vrea totodată să vă întreb, permițându-mi să pun această întrebare, dacă putem considera colindele ca fiind cântări religioase creștin-ortodoxe, în ideea în care, adineori, ați spus de ceea ce înseamnă acele colinde tradiționale în care cântăm, vestim nașterea Domnului, dar și colindele tradiționale din ceea ce înseamnă muzica aceasta mai nouă, de ani un pic mai, așa, mai vii, să spunem. Aș putea să vă ofer un reper pentru a identifica care sunt colindele cu adevărat sau colindele adevărate, să spunem așa, și cele care doar vorbesc despre sărbătoarea Crăciunului, despre familie, brad, despre familie, da, și au, să zicem așa, ca instrumente, clopoței, da, cetină, cetine, da, și așa mai departe. Elementul sau reperul pe care vi-l dau este cel al numelui lui Hristos. Deci cele dacă care... auzim într-o colindă menționat, spus, scris de Iisus Hristos, atunci ne putem raporta ca fiind o colindă tradițională, ce o putem vedea ca fiind din zona creștin-ortodoxă. Sigur, aici mai putem adăuga și modul în care ele sunt interpretate. Da? Și n-aș vrea să ofer acum detalii, dar atunci când vorbim despre Hristos, contează și ținuta, contează și modul în care și stăm. Și contextul, mă gândesc. Și contextul, da. Și Sfântul Grigorie de Nazian vorbește foarte frumos despre cum să facem teologie sau cum să vorbim despre Dumnezeu. Spune așa că nu oricum, nu oricând, nu oriunde și nu cu oricine. Și atunci vă întreb, acum că ați pus această idee la fileu, în acest context în care discutăm împreună într-un platou de televiziune, eu un simplu creștin ortodox, dumneavoastră o entitate a ceea ce înseamnă creștinismul, este corect? Sigur că da, că acest mesaj pe care noi îl transmitem telespectatorilor vine în contextul sărbătorii nașterii Domnului. Și atunci noi discutăm despre Hristos cu gândul la Hristos, propovăduindu-L pe Hristos, Cel care s-a întrupat, care a murit și care a înviat pentru noi și, sigur, dorim să împărtășim adevărul. Auzeam o idee zilele acestea, trebuie să vă mărturisesc, despre ceea ce înseamnă că oamenii din ziua de astăzi s-au obișnuit, ori au creat o obișnuință din a vorbi despre Dumnezeu, din a vorbi despre Iisus Hristos, ca și cum am discutat despre un eveniment sau despre o idee, așa, într-o zonă socială foarte relaxantă. Cât, pe de o parte, sunt cei care spun că trebuie să propovăduiești sau trebuie să menționezi numele lui Dumnezeu în discuții pentru a încerca să poate să aduci pe calea cea bună o persoană, poate pentru a-l sfătui să fie mai liniștit, poate a-l îndemna la un post. Pe de altă parte sunt celelalte persoane care spun că nu este tocmai etic creștin-ortodox să vorbești ca și cum ar fi un subiect oarecare. Unde ne poziționăm între acestea două? Cred că e nevoie de un oarecare discernământ pentru a vedea disponibilitatea celui cu care vorbim. Pentru că de multe ori există doar această ispitire. Da? Cineva te întreabă despre Hristos doar ca să... De ce crezi în Dumnezeu, acea întrebare? Da, e o întrebare... ispititoare, corect? Ispititoare, da. E o întrebare ispititoare care poate să... la care putem răspunde, sigur. Fiecare are motivul pentru care crede. Și e un motiv sădit adânc în sufletul lui. Dar dacă cel care întreabă doar o face pentru a avea așa, nu aș zice un subiect de discuție, dar pentru a provoca pe celălalt și a-l înjosi sau pentru a-l denigra sau pentru un scop care nu urmărește un interes personal, în sensul că
în biserică și în tradiția patristică avem acest gând că cine voiește să se mântuiască, cu întrebarea să călătorească. Da? Adică cel care dorește să afle cele despre Hristos, despre biserică, despre mântuire, despre Dumnezeu, să întrebe. Dar să întrebe cu dispoziția celui care este deschis să primească ceea ce îi se oferă. Că doar dacă întrebăm fără să ne dorim ca să împlinim și noi gândul pe care îl primim de la cel pe care îl întrebăm, fără ca să fie o căutare sinceră, atunci este doar o vorbă în vânt. Sigur că la un moment dat cuvântul poate să rodească. Avem pilda asemănătorului care aruncă sămânța, dar nu toată sămânța rodește. De ce? Pentru că pământul sau locul unde a căzut nu era prielnic. Părinte, în ultimele minute aș dori să rămânem totuși într-o zonă frumoasă, într-o zonă plăcută, ceea ce înseamnă nașterea Domnului, să fim bucuroși pentru că, iată, putem să discutăm și o facem din tot sufletul referitor la acest aspect și să ne spuneți câteva bune practici foarte succinte a ceea ce înseamnă din prisma unui creștin ortodox. În primul rând, sărbătoarea nașterii Domnului este o invitație la cină. O invitație la a prânzi împreună cu Hristos, adică cel care vrea să sărbătorească nașterea Domnului trebuie, deși eu nu folosesc acest cuvânt trebuie, adică încerc să le evit cât se poate, dar de această dată trebuie să meargă la biserică, pentru că nașterea Domnului, fără prezența la cel care este subiectul central al sărbătorii, și anume Domnul Hristos, fără el nu-și are sens această sărbătoare. Devine un prilej de întâlnire, un prilej de a sta la masă, dar nu este Crăciunul. Crăciunul înseamnă să mergem la biserică, înseamnă să participăm la Sfânta Liturghie, înseamnă să ne împărtășim fiecare, sigur, după rânduiala pe care o are cu duhovnicul, dar fără Hristos nu există Crăciun. Vă mulțumesc foarte mult pentru aceste cuvinte și vă dorim sărbători cât mai liniștite și, iată, așadar, să fim prezenți în casa Domnului. Vă mulțumesc! Acestea au fost informațiile pentru această seară. Cezara Bălăuță sunt eu și vă urez sărbători liniștite! Vestimentația prezentatoarei a fost asigurată de Simoda by Simona Vasiliu.